Păi și dacă vede videoclipul? Nu știu, e ok, îți dai seama că e ok, dar sunt eu iar vulnerabilă. Băi, da, ce poate să fie? Până la urmă asta, chiar asta cred. Cred că oricine poate să facă YouTube. clipul și zici, uite ce clip am făcut. Tu îți dai seama cât curaj? Dar nu este big deal at the end of the day, dar ai nevoie de curaj. Dar nu e vorba de, e pur și simplu gen, eu personal, că știu că vorbisem cu ea și gen acum mă simt puțin așa vulnerabilă, știi, vorbim despre asta. Dar este o părere care merită spusă. La un moment dat vorbeam cu cineva despre content creation. Persoana respectivă mi-a spus că nu mai postase de mult și și-ar fi dorit să mai posteze videoclipuri pe YouTube. Dar nu se simțea destul de bună, ca și cum părerea ei nu ar fi validă despre subiectele pe care și-ar fi dorit să le dezbată. Probabil că toți avem așteptarea că ar trebui să avem niște subiecte foarte bine definite sau foarte bine documentate, punem presiune pe noi, gândindu-ne că dacă nu avem un script nu merită să facem videoclipurile, ne gândim că trebuie să punem luminile într-un anume fel, să avem un anume setup, să fie totul absolut perfect. Și în timp ce stăm să analizăm fiecare mic lucru din cadrul pe care îl construim cu greu oricum, ca să putem să filmăm. După ce în sfârșit filmăm, găsim alte 30 de lucruri care nu ne convin. Că nu ne place vocea, că nu ne place cum arătăm și așa mai departe. La finalul zilei ajungem să nu mai postăm nimic. În același timp, pe internet vedem alte persoane din aceleași nișe sau nișe similare care postează videoclipuri și pare că le postează atât de ușor și atât de simplu, că vorbele le vin așa natural, că poți să vorbești 3 ore fără să te simți anxious, fără să-ți fie greu, ideile curg parcă și ne comparăm constant cu ce postează alții și apoi începem să ne gândim, aha, persoana respectivă are multe vizualizări, eu uite cât subscriber are celălalt, eu uite ce bine arată imaginea făcută de persoana cealaltă și așa mai departe. Și în această comparație constantă pe care o avem cu ceilalți oameni de pe social media, ne pierdem pe noi. De ce ne pierdem pe noi? Pentru că în loc să facem content despre noi și pentru noi, încercăm să facem content despre alții și pentru alții. Putem să ne gândim că unele nișe sunt super saturate. Dacă 10 oameni vorbesc despre un subiect, cine sunt eu să mai vin să vorbesc despre subiectul ăsta? Ei deja vorbesc despre asta. De ce ar lua cineva în seamă ceea ce zic eu? Cine sunt eu să fac asta? În același timp, acele persoane poate au aceleași gânduri despre ele înseși. Poate se gândesc că, oare ar trebui să postez asta? Uite, mai sunt încă 9 care postează videoclipuri. Cine sunt eu să vorbesc despre subiectele astea pe care le abordez? Și poate, din acele 9 persoane rămase, altă persoană stă și se gândește, oare ar trebui să postez videoclipurile astea? Mai sunt încă 8 oameni care fac videoclipuri la fel. De ce m-ar lua cineva în seamă pe mine? Și tot așa. Și dacă ne comparăm în constant cu ceilalți oameni, ajungem să nu mai facem ceea ce ne-am propus să facem de la bun început. Ajungem să nu mai vorbim despre lucrurile pe care poate am vrea să le punem afară pe internet. Ajungem să nu mai vorbim despre lucrurile despre care ne-am dorit să vorbim. Ajungem să nu mai creăm content și să nu mai deschidem discuții la noi în țară despre diverse subiecte. Și într-un final ne chidem în noi și ne judecăm. Ne facem mici. Ne comparăm cu canale mari, ne uităm la scripturile pe care le au, la producțiile și videoclipurile pe care le au. Ne gândim la persoane internaționale care poate fac videoclipuri la niște nivele mult mai înalte decât noi. Și prin toate aceste comparații și gânduri ne facem tot mai mici și tot mai mici. Și poate o persoană care ar putea să dezbată niște lucruri pe care doar ea ar putea să le dezbată, ajunge să nu posteze acele videoclipuri, să nu filmeze acele videoclipuri, să nu vorbească despre acele subiecte și într-un final să nu deschidă acele discuții. Și la fel și eu m-am gândit la început. Cine sunteți să vorbesc despre editare? Sunt probabil oameni care lucrează deja de 10 de ani de zile în domeniu, oameni care lucrează la televiziune de foarte mult timp și așa mai departe și eram așa într-o comparație constantă cu alți oameni care sunt într-un alt punct în viață față de unde sunt eu. Dar doar pentru că ei sunt acolo, asta nu înseamnă că experiența mea este invalidă. Aproape pare că cerem aprobarea cuiva ca să putem să postăm aceste videoclipuri sau să putem să vorbim despre experiențele noastre. Aproape că nu e valid dacă noi nu avem niște numere sau un renume. Tânjim după aprobarea cuiva, dar nu e nimeni acolo să ne dea. Și rămânem cu două opțiuni. Ori facem noi niște videoclipuri care nu sunt perfecte, dar totuși le facem și putem să deschidem niște discuții sau idei sau doar să împărtășim niște experiențe sau putem să nu postăm nimic și să ne gândim cum ar fi fost dacă. Ne judecăm fiecare lucru, după cum arătăm, după cum ne sună vocea, după modul în care zâmbim. Fiecare persoană are câte un lucru pe care, dacă se uită în oglindă, poate să nu-l placă. Și noi ne vedem cel mai mult defectele.
noi suntem cei mai mari critici ai noștri. Așa că în momentul în care începem să ne filmăm sau încercăm să ne filmăm sau avem intenția de a ne filma, vedem cele mai mari defecte la noi și nu putem să ne focusăm pe calitățile noastre. Noi uităm la persoane pe internet care poate fac asta de ani de zile și care au, bineînțeles, rici, comentarii și numere, care sunt la, să spunem, nivelul 10. Fiecare persoană care începe să filmeze și care începe să posteze content pe YouTube o să pornească de la nivelul 1. Comparația nu are sens. Tu, de la nivelul 1, să te compari cu cineva care este la nivelul 10, care face asta de ani de zile, care a postat zeci de videoclipuri, care a trecut prin diverse eșecuri, erori și a învățat din ele și a mers mai departe. Până să încep să postez pe canalul meu și eu mă comparam cu cei mai mari ai industriei de editare video de pe YouTube și mă uitam la videoclipurile lor și vedeam că fac tutoriale și vedeam că fac podcasturi și recenzii la tot felul de edituri și așa mai departe și mă gândeam cum pot să mă compar eu cu ei. Ei au sute de milioane de vizualizări, o groază de experiență cu creatori de conținut foarte mari, cei mai mari creatori de conținut de pe platforma YouTube, au cunoștințe în toate domeniile, au o experiență mult mai vastă și de viață și profesională. Și m-am gândit mult timp până când să postez primul videoclip. Și după ce am postat primul videoclip, am făcut o pauză de câteva luni până să-l postez pe al doilea, deși au fost filmate în aceeași perioadă. După care, la un moment dat, am pus piciorul în prag și am spus, ok, acum o să fac încă un videoclip, pentru că simt că am ceva de spus și simt că am un mesaj care merită auzit. L-am înregistrat, l-am editat și l-am release-uit abia după 6 luni. Deci videoclipul era gata să fie postat și a stat 6 luni la mine în premier până să fie release-uit. Și anul ăsta am zis, ok, ar fi cazul să încep să postez mai mult. Pentru că experiența mea este validă așa cum este ea. Eu sunt la nivelul 1, altcineva este la nivelul 10, altcineva e la nivelul 5, altcineva e la nivelul 3. Dar există o singură Ioana Rac. Și am decis că anul ăsta o să postez mai multe videoclipuri pe canalul meu de YouTube. Am primit multe critici. Cu toate astea, accept faptul că sunt la nivelul la care sunt și încerc să îmbunătățesc fiecare videoclip mai departe. Și la un moment dat, peste 3 ani de postat videoclipuri, o să mă uit înapoi la videoclipurile pe care le-am făcut acum și o să fiu mândră de faptul că am depus efortul de a face asta. Și o să văd o evoluție. Pentru că există o evoluție. Primele videoclipuri pe care le-am filmat sunt total diferite de videoclipurile pe care le filmez acum. Cât de confortabil eram în fața camerei, cum vorbeam, cum îmi articulam ideile și așa mai departe. Și acum vorbesc puțin mai relaxat. Diferența dintre atunci și acum este că atunci mă judecam foarte mult pentru fiecare lucru pe care îl făceam în videoclipuri. Acum nu așa mult, pentru că accept cine sunt și mă accept așa cum sunt. Când fac videoclipuri, nu le fac cu o intenție de a fi perfecte, le fac cu o intenție de a fi acolo, ca să am de unde să cresc, ca să am de unde să învăț. Și oricine poate să posteze videoclipuri pe internet. Dacă poți să ai un cont de Instagram, poți să ai și un cont de YouTube. Dacă poți să postezi poze și videoclipuri pe Instagram, poți să postezi poze și videoclipuri și pe YouTube. Care e diferența până la urmă? Este tot experiența ta de viață, la fel cum și canalul meu este despre experiența mea de viață și este la fel de valid să postezi videoclipuri despre experiența ta de viață, cum este să postezi poze. La fel și la mine. Pentru că este o singură persoană care poate să vorbească despre tine și despre viața ta. Și persoana aia ești doar tu. Și chiar dacă sunt oameni care pot să împărtășească experiențe similare cu ale tale sau păreri similare cu ale tale, fiecare dintre voi sunteți unici și pentru că fiecare persoană decide individual să posteze aceste videoclipuri și să vorbească despre aceste subiecte, așa ajungem să ne influențăm unii pe alții și să deschidem discuții care au importanță și sens la noi în țară. Dacă nu am decide individual să facem pasul ăsta, dacă nu am decide individual să fim vulnerabili în fața camerei și să postăm videoclipurile pe care vrem să le postăm, atunci nu ar mai exista discuțiile pe care acum le avem, care ne ajută pe toți, care ajută și oamenii care sunt mai tineri, care deschid perspectiv și oamenilor care sunt mai în vârstă și așa mai departe. Chiar dacă poate am take-uri similare cu alți editori, faptul că discutăm despre ele pot să aducă un plus discuției pe ansamblu. Pentru că poate că completarea mea la părerea cuiva despre editare video îi dă o idee a acelei persoane, iar persoana respectivă face încă un videoclip despre asta și eu văd videoclipul respectiv, îmi vine și mie o idee, fac încă un videoclip și așa mai departe. Gândește-te că poți să stai să te judeci pentru videoclipurile pe care le postezi sau poți să nu postezi deloc. Care e alternativa? Ce ai de pierdut? Cine o să stea să se uite la videoclipul pe care l-ai postat să zică: mamă, vezi că am văzut că ai uitat cartea pe masă, vezi că am văzut că ai uitat ceașca de cafea pe birou și așa mai departe. Nobody cares. Este mult mai important ceea ce spui decât cum arată videoclipul, decât micile defecte pe care, sincer, de multe ori doar noi le vedem. E posibil ca ceilalți nici să nu observe lucrurile pe care noi le observăm când ne judecăm. Păi eu cunosc pe cineva care a stat și și-a scris 32 de pagini de curs, nu știu câte videoclipuri filmate, tera întregi de content și tipul are camere, studio, nu știu ce, și omul nu l-a postat. Că e perfecționist, că nu-i place cum sună, că nu-i place cum nu știu ce. El putea să facă tutoriale și să facă cursuri și din 2 ani, 3 ani și stă cu ele și nu le postează, pentru că are exact frica asta. Și deci ai două opțiuni.
Fie aștepți să faci videoclipul perfect și după ce îl faci, aștepți să ai curajul să-l postezi, sau începi să postezi acum videoclipuri imperfecte, cu cine ești acum, cu resursele pe care le ai, dar în timp înveți să le faci tot mai bune și tot mai bune și să le îmbunătățești și să ai rezultate tot mai bune. Și în final să nu ai regrete că nu ai început niciodată și că ai stat și te-ai gândit la toate lucrurile care ar fi putut merge prost. Pe canalul meu de YouTube o să postez videoclipuri în care îmi documentez journey-ul ca editor video, ca persoană în creație, content creator și cam ce o să mai fac la 23 de ani. Pe lângă editare video o să vorbesc și despre inteligența artificială și despre cum aceste tool-uri ne fac munca mai ușoară. Cum pot să ne ajute să facem thumbnail-uri, să punem o muzică pe un videoclip, să facă cut-uri automate, subtitrări automate și așa mai departe. Mă bucur foarte mult că am deschis conversația asta în țară și sper ca prin intermediul canalului meu să putem să centralizăm o comunitate de persoane creative și să putem să vorbim unii cu alții. Ce tare ar fi dacă cineva s-ar gândi, mamă, mă întreb ce mai face Ioana, hai să intru pe canalul ei să dacă mai posta ceva. Ar fi super.